Miluiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruind să vine credincioșilor creștini asupra celor protivnici dăruiește și cu crucea Ta păzește. Celor creștini asupra celor protivnici dăruiește și cu crucea Ta păzește pre poporul Tău. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, adormitul Mihail, care spomenește, adormitul Zaharia și adormita Agafia, adormitul Andronie, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala și de voie și cea fără de voie. Binecuvântat este Dumnezeu nostru totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Ceva ce pe nădăcu înțelepciune cu iubirea de oameni pe toți le chinim nici. Și ție ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule păcătorule, odihnește, Doamne, sufletele robilor Tăi, că spre Tine nădejdea cea pusă, păcătorul și zăditorul și Dumnezeul nostru. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-mă îndreptările Tale, ceata sfintă la poate zborul vieții și ușa raiului. Să aflu și eu care-mi prin pocăință, eu sunt oia cea pierdută. Chiamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-mă îndreptările Tale. Chipul slavei Tale cele negrăite sunt. Mântărește porturile păcatelor, miluiește zidirea Ta, Stăpâne, și o curățește cu îndurarea Ta, și moștenirea cea dorită îmi dăruiește. Făcându-mă pe mine iarăși a Ta cea noroiului, bine ești cuvântul Doamne. Odihnește Dumnezeule pe robii Tăi, și așa zâmbărăi. Unde ce te ca lumină Tu, Hristă Luce, ce adormiți robii Tăi, odihnește, trecându-le la toate greșalii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfânt.
Bucură-te, curată, ceea ce l-a născut pe Dumnezeu cu drog, spre mântuirea tuturor, că neamul omenii stă aproape mântuire prin tine, și noi să aflăm la eu, născătoare de Dumnezeu curată și din necuvântate. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormitelor robilor lui Dumnezeu, părinții și frații noștri adormiți din veac, ostași căzuți pe câmpul de luptă pentru apărarea țării noastre, toți care sunt înmormântați în cimitirul acesta, adormita Maria, Nicolae, Vasile, Agafia, Timofei, Pelagia, Xenia, Daria, Efimii, Teofan, Androni, Ana, Ana, Elisabeta și tot neamul lor adormit și pentru ca să li se ierte toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde toți drepții se odihnesc. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeu nostru să le cere. Da, Doamne, Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna robilor Tăi, părinții și frații noștri adormiți din veac, care sunt înmormântați în cimitirul acesta adormiții, Ioan Ilarion, Vecislav Valentin, Anatolie, Mihail Valeriu, Nicolae, Nicandru, Vasilie, Olga, Maria, Elena, Ana, Nina, Eugenia, Hristoase, Dumnezeu nostru, știe mărire noță, împreună cu Părintele Tău, cel fără de început, cu preasfântul și bunul de viață, făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Minunată ce Dumnezeu într-o Sfinte Săi, Dumnezeul lui Israel, odihnește, Doamne, sufletele adormiților robilor Tăi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor, amină, nu este sfânt, precum-te, Doamne Dumnezeul meu, care ai înapat plântă credincioșelor pe bunule și ne-ai întărit pe noi și piața mărturisire tale. Minunat este Dumnezeu într-o Sfinții Săi, Dumnezeul lui Israel. Odihnește, Doamne, sufletele adormiților robilor Tăi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și vecii vecilor, amin, marea vieții. Văzând Domnul ațându-se de viforul ispitilor, la limanul tău cel înalerg dinspre către tine, scoate din stricăciune viața mea, mult milostiv. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertare păcatelor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeu nostru să le cere. Da, Doamne, Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna robilor Tăi, părinții și frații noștri adormiți din veac, Hristoase, Dumnezeu nostru,
Să ție mărire înălțăm dinpreună cu Părintele Tău, cel fără de început, cu prea sfântul și bunul de viață, făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii veșilor. O Sfinții, sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, părinții și frații noștri adormiți din veac, și pentru ca să li se ierte greșala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor, unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertare păcatelor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeu nostru să recere. Da, Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeul Duhului și-a tot trupul care-i călcat moarte și pe diavolul i-a surpat și-ai dăruit viața lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește sufletele adormiților robilor Tăi,
Părinții și frații noștri adormiți din via care odihnesc în locul acesta, odihnește în loc luminat, în loc cuverdeat, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea și toată greșeala ce au greșit ei cu cuvântul, cu lucru și cu gândul. Ca un bun și iubitor de oameni, Dumnezeu iartă, Dumnezeu să ierte. Dumnezeu să ierte. Dar nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai Tu, Doamne, ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Că Tu ești învierea și viața și odihna robilor Tăi, părinții și frații noștri adormiți din veac, Hristoase Dumnezeu nostru, știe mărire înălțăm. De împreună cu Părintele Tău, cel fără de început, cu Preasfântul și Bunul și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Într-o fericită adormire veșnică odihnă dă, Doamne, sufletelor, adormiților, robilor lui Dumnezeu, părinții și frații noștri adormiți din veacă, care odihnesc aici și pretutindenea șelefelor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire. Dumnezeule, binecuvintează jertfa aceasta, că sfânt ești totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Dumnezeu să-i odihnească, Dumnezeu să-i fericească, Dumnezeu să-i
necredincioșilor creștini, asupra celor plătivnici dăruiești și lucru cea ta păzește. Fiului ca Sfântului Duh. Amin. Și Fiului ca Sfântului Duh, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să vă duhnească, Dumnezeu să ierte, primească în împărăția cerurilor, împărăția lui Dumnezeu. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, adormitul Vasile, adormitul Ștefan și adormita Sofia, și pentru ca să le se ierte toată greșeala și de voie și cea fără de voie. Reună cu Părintele Tău, cu Preasfântul și Bunul de Viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, adormitul Vasile și adormitul Igor, adormitul Ilie, adormita Svetlana, adormitul Petru, și pentru ca să li se ierte greșeala și de voie și cea fără de voie. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertare păcatelor de la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeu nostru, să le cerem. Că Tu ești învierea și viața și odihna robilor Tăi, Hristoase, Dumnezeu nostru, știe slavă nață, împreună cu Părintele Tău, cel fără de început, cu Preasfântul și Bunul de Viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ți, auzi-ne și ne miluiește. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, adormitul Vladimir, adormiții Micael și Irina, și pentru ca să le se ierte greșeala și de voie și cea fără de voie. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertare păcatelor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeu nostru să le cere. Că Tu ești învierea și viața și odihna robilor Tăi, adormitul Vladimir, adormitul Micael și Irina, Hristoase Dumnezeu nostru, fie mărire înălțăm, împreună cu Părintele Tău, cel fără de început, și cu Preasfântul și Bunul și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire.
Dumnezeu știe cui crlanul și cui coșul. Dumnezeu să vă odihnească, Dumnezeu să vă ierte. Dumnezeu să vă ierte. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeu, după mare mila ta, ne rugăm, ți-a auzi-ne și ne miluiește. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, adormită Fiodor și adormită Lidia, și pentru ca să le se ierte greșeala și revoie și cea fără de voie. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertare păcatelor, e la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeu nostru să recere. Că Tu ești învierea și viața și odihna, robilor Tăi adormitul Fiodor și adormita Lidia, Hristoase Dumnezeu nostru, ție slavă înălțăm, împreună cu Părintele Tău, cel fără de început, cu preasfântul și bunul de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Totdeauna acum și porurile și în vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeu, după mare mila ta, ne rugăm, ți-a auzi-ne și ne miluiește. Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, adormitul Ilie și adormita Zinaida, adormitul Valentin, și pentru ca să li se ierte greșeala și de voie și cea fără de voie. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertare păcatelor, e la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeu nostru să le cere. Că Tu ești învierea și viața și odihna robilor Tăi, adormitul Ilie și adormita Zinaida, adormitul Valentin, Hristoase Dumnezeu nostru, ție mărire înălțăm, împreună cu Părintele Tău și cu preasfântul și bunul de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Mă rog, după aia este așa scris.